Mulțumesc și eu domnului profesor doctor Florin Luciu pentru frumosul cuvânt. Adevărul este că sunt prea multe într-un timp așa de scurt. Noi ne-am propus de fapt o conferință de 2 ore și probabil că mergem spre cam 3-4 ore. Tot am rânduit, n-am putut să mulțumesc pe toți, nici pe dumneavoastră, nici pe noi înșine. Dar sper să fi plecat cu ceva. Oricum, a voi cu Părintele Profesor Florin Cerbănescu să ne spună câteva versuri, așa am rânduit împreună, din Marin Sorescu, de cum vedea el... Da. Scuze-mă. Da. Așa, te rog frumos. Ca să plecați așa mai mobilizat sufletește, dar și cu un regret pe care îl am și vă dați seama că cred că îl avem cu toții, că nici măcar pe Google, că nu zic Google, zic Google, pe Google nu se uită cei mai tineri și câți din cei mai tineri au mai auzit de între altele, sau de ce ne citea Părintele Profesor Caraza, sau de Marin Sorescu, sau de alți, așa, mă rog, poeți ai ultimelor decenii care au lăsat după ei niște bijuterii, niște perle ale conștiinței de sine a poporului român. Eu aici mi-am adus aminte să știți între timp, ca să plecăm într-adevăr așa, un pic, noi, și să fim mărturisitori. Puteți să vă uitați pe acasă pe Google. Bărbații, poezia bărbații. Mircea cel bătrân îmbrăcat în zale, Alexandru cel bun îmbrăcat în zale, etc. Și e un fragment care se referă la cei pe care i-am prăznuit astăzi. Brâncoveni. Brâncoveanu și fiii lui. Atât vreau să vă spun. Și cu asta... Brâncovene Constantine! De ce-ți stai turcii capul de 5 ori la rând? Odată pentru fiecare copil al tău și odată pentru tine. Sultanul are în palat un coș de hârtii pentru capetele domnitorilor români care niciodată nu se nimeresc supuse, dar iată! Trunchiul de pe care a fost retezată mândria ta de gheaur a rămas în picioare ca un stâlp de pridvor românesc înstrăinat la Istanbul.